Bine ați venit pe canalul Novatech Med. Vă confruntați cu probleme în logistica textilă? Avem soluția cu sistemul ABG. Fie că conduceți un spital, un restaurant sau o farmacie, o sală de sport, un centru spa sau un hotel, suntem aici să vă ajutăm. Cum funcționează? Fiecare textil are o mică etichetă bazată pe tehnologia de frecvență radio, cu un cod unic care ne permite să urmărim fiecare articol. Utilizatorii pot accesa distribuitorul automat cu legitimația lor. Selectați articolul potrivit în mărimea potrivită, direct de pe ecranul tactil. Este rapid și ușor. Îngrijorați de control? Nicio problemă. Fiecare utilizator are credite legate de profilul său, care scad cu fiecare retragere. Returnarea materialului textil utilizat în coșul de colectare special restaurează creditele profilului. Personalul specializat poate monitoriza în timp real fluxul de inventar, asigurând o gestionare optimă și prevenind lipsurile. Novatech Med, prin sistemul inovator ABG, oferă o soluție eficientă pentru distribuirea textilelor de orice dimensiune. Simplificăm și optimizăm gestionarea textilelor, reducând pierderile și îmbunătățind eficiența operațională.